Seria Timpul Caliat, capitolul Frica nu este dușmanul tău, este energie. Episodul 1. Ce este frica cu adevărat? Frica nu este dușmanul tău, deși așa ai fost învățat să crezi. Ai fost învățat că frica trebuie depășită, controlată, ascunsă, înfrântă. Ai învățat că oamenii puternici nu se tem, că maturitatea înseamnă siguranță permanentă, claritate permanentă, control permanent. Dar adevărul este altul. Frica nu este un defect al sistemului tău nervos, este sistemul tău nervos. Este una dintre cele mai vechi forme de inteligență pe care corpul le are. Înainte să existe gândire complexă, înainte să existe logică, înainte să existe identitate, a existat frica, nu ca slăbiciune, ca protecție. Frica este energia prin care corpul spune: atenție, ceva contează. Nu toate fricile sunt reale în prezent, dar toate au avut cândva un sens. De aceea frica nu dispare prin rușinare, nu dispare prin forțare, nu dispare prin negare. Pentru că frica nu încearcă să te distrugă, încearcă să te țină în viață. Problema este că uneori sistemul tău nervos învață pericole care nu mai există. Un copil care a fost respins poate ajunge să simtă vulnerabilitatea ca pericol. Un om care a fost controlat poate simți libertatea ca nesiguranță. Un om care a fost rănit poate simți apropierea ca amenințare. Și atunci frica începe să apară în situații care nu sunt periculoase în sine, dar care seamănă emoțional cu ceva vechi. Aici apare confuzie, pentru că mintea începe să creadă: este ceva în neregulă cu mine, dar de multe ori nu este. Corpul doar încearcă să prevină repetarea durerii. Frica nu este logică, este predictivă. Nu întreabă ce este adevărat acum, întreabă ce seamănă cu ceva ce a durut și reacționează, uneori prin tensiune, alteori prin evitare, alteori prin control, alteori prin perfecționism. Dar de desubt este aceeași energie, energia care încearcă să te protejeze. De aceea relația cu frica schimbă tot. Pentru că în momentul în care încetezi să o tratezi ca pe un dușman, începi să o asculți. Nu să o urmezi orbește, nu să te lași condus de ea, ci să înțelegi ce încearcă să facă. Și poate că una dintre cele mai importante schimbări este aceasta. Să nu mai spui: nu vreau să-mi fie frică, ci ce încearcă această frică să protejeze. Acolo începe conștientizarea și poate acolo începe și vindecarea.